Rugăciune pentru ușurarea sufletului la întristări, spaimă, gânduri și vise urâte care tulbură pe om. Dumnezeule, într-un numele Tău mântuiește-mă și într-o puterea Ta mă judecă. Dumnezeule, ascultă rugăciunea mea, pleacă urechea Ta la graiurile gurii mele, ia aminte spre mine și mă ascultă, că m-am mâhnit într-o îngrijorarea mea și m-am abătut. Inima mea s-a tulburat într-o mine și frica morții a căzut asupra mea. Temere și cutremur au venit peste mine și întunericul m-a acoperit. Doamne, Dumnezeul mântuirii mele, ziua am strigat și noaptea înaintea Ta, să ajungă până la Tine rugăciunea mea, că s-a umplut de rele sufletul meu și viața mea de iad s-a apropiat. Miluiește-mă, Doamne, că neputincios sunt, vindecă-mă că s-au tulburat foarte sufletul meu, ostenit am într-o suspinarea mea, în toate nopțile îmi stropesc patul cu lacrimile mele și în ele îmi scald așternutul. Pentru ce ești mâhnit, suflete al meu, și pentru ce mă tulburi, nădăjduiește spre Dumnezeu și mă voi mărturisi Lui mântuirea feței mele și Dumnezeul meu. Domnul este luminarea mea și mântuitorul meu, de cine mă voi teme? Domnul este sprijinitorul vieții mele, de cine mă voi înfricoșa? Iubite voi, Doamne, virtutea mea, Domnul este întărirea mea și scăparea mea și izbăvitorul meu. Dumnezeu este ajutorul meu și voi nădăjdui întru dânsul, apărătorul meu și puterea mântuirii mele și sprijinitorul meu. Amin.